Paula, mami! Ce face Paula, mami? Ia uite cheițele, tra-la-la-la-la-la. Hai, ia! Hai, ia-le! Hai, mă, Semi, ia cheițele! Hai, nu fi timid! Hai, ia cheițele, hai! Hai, uite, ți le dă mami! Hai, nu mai fi supărat, nu fi supărat! Uite ce-i dă mami, nu vrei cheițele pe Luna, o vrei? Uite Luna, uite Luna! Uite, mami, pe Luna, prietena ta, mami! Nici pe Luna nu vrei? Mă, dar ce supărat! Hai, o vrei pe Luna? Vezi să nu cazi, încet, încet, așa. Mai iau o dată, hai! Hai, mai iau o dată pe Luna, hai! Hai! Încet, mami! Așa! Bravo! Bravo! Au, ce supărat e băiatul ăsta! Oh, ce băiat supărat! Hai, mă, că nu e supărat, mă! Hai, mă, că nu e supărat, mă! Sebi! Sebi! Hai! Hai la mami! Hai! Hai la mami! Hai! Au, au, au! Cădem, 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 cădem! Sus! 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 Hop! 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 Stă băiatul? Vezi să nu cazi, mami! Încet! Încet! Hop! Hai! Hai, dă mânuța, dă mânuța, dă mânuța! Hai, dă mânuța, dă mânuța! Dă mânuța, dă mânuța, dă mânuța! Hai, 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 hai! Hop! Încet, încet! Să nu cazi! Hop! Ia uite-l, mami! Ia uite pe Hipo! Uite-l pe Hipo! Hipo! Hai! Tic, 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 tic. Stai că ne curg băluțele. Stai așa, stai așa, stai așa, stai așa, stai așa, stai așa, stai așa. Pac! Gata! Sebi! Sebi! Ia zi tu ceva! Hai zi tu ceva! Hai sus! Au că ne-a răsturnat! Hai! Hai! Hai, mami, hai! Hai! Buf! Să nu cazi, încet! Încet! Hopa! Ne-am prins piciorul! Urmează încercarea de a-l băga în guriță. Ia! Stai să nu cazi! Hai! Hai! Ce faci? Hai! Hai! Vrei să-l bagi în guriță? Vezi că o să vii în nas. Vrei să nu vii în nas? Hup! Și am venit în nas. Am venit în nas.